Bă, să mă pierd. Haide, mai repede. Notă mai repede. Bun. Fac, e peșteră pe aici undeva. M-au auzit și un liliac și se aud și din ăștia zombie. N-am chef să mor. Ok. Cât am? 64 și... 37, mi ajunge. Hai să mergem de aici. Cam pustiu și mă enervează că sunt zombie. Bun, încolo trebuie să o iau, cred. Uite un trandafir. Doi trandafiri. Unu, doi. A, n-am loc. Îmi pare rău, n-am loc. Sper să mă rătăcesc. Uite încolo pădurea. Asta e pădurea din fața casei? Nu. E cealaltă. Cred. Sau? Nu, e pădurea din fața casei. Că am văzut torțele. Ok. Bun. Așa. Am nevoie de un furnal. Care ești? Că am terminat. Niciunul. Nu mai fă. Bun. Ok. Acum știu să se facă sticlă. Oh, fac, uite, avem aici furnale, dar n-am cobblestone, n-am cărbune la mine, asta e. Cărbune parcă avem o grămadă, da. Punem și acolo. Hai în astea două de la stânga să nu uit pozițiile. Ok. Și aș putea să iau jumate din, nu, cam puțin acolo, jumate din ăsta. Stai mă, ia ăsta. Și mă văd cum am un stack. Așa. Bun. Hai că e destul de folositoare și camera aia acum. Ok. Așa. Ce plângi? Tu ce mai faci, frățică? Hm? Hm? Bine? Sănătos? Da? Bine. Da, tot aici mi-i rămâne. Oricum, chiar dacă deschid ușa, n-ai loc să ieși, deci... Da. Bun. A, aici trebuie să facem raftul. Nu l-am făcut cumva. De ce nu l-am făcut? Era un zombie acolo, dacă țin minte, și l-auzeam prin casă. Și era gaură. Și parcă n-am făcut raftul înapoi. Hm. Hai să mergem să-l punem. Așa. Ok. Aici e închis, nu? Da. Deci când e aprins, e închis. Ar trebui să-mi fac un sign. Să-mi scriu acolo când e închis și când e aprins. Ia să încerc eu ceva. Unde erau? Uite pe aici. Nu se întâmplă nimic. Dar nu știu să folosesc chestia asta, dar în fine.
Văd că apar puțiuni acolo, dacă lasă sticlele, deci lasă așa. Hai, te-ai făcut? Fac. Ok, luăm ăsta, 15 bucăți și cred că s-au făcut și dincolo vreo 10. Da, vreo 13. 28, cred că o să ne ajungă. Dacă nu se mai fac. Hai să mai mănânc ceva. Se duce repede hunger bar-ul. Pentru că e hardcore ce trec. Bun. Oh, camera asta e destul de mare. Stai. Am zis că aici aș vrea să pun stone de ăla. Așa. Bun. La fel și aici. Ok. Perfect. Așa. Acum punem sticla. Așa. Bun, ne-a ajuns. Ok. Așa, acum hai că vreau să mă duc afară să cum arată. Sunt chiar interesat. Așa. Da, arată genial. Mie chiar îmi place cum a ieșit. Super, super tare. Mai ales că avem două la număr. Super tare. Acolo aș putea să urc, să pare prea uniform. Dar nu arată rău. Mie chiar îmi place, arată ok. O să las așa, cred. Bun. Ok. Așa, și ia să văd, mai am stone, stone brick la mine, stone brick. Asta e stone, ăsta îl pot face stone brick. Așa. Și trebuie să mă pun să înlocuiesc aici, doamne. O să avem o grămadă de lucru. Pe jos îmi trebuie lemn alb și mai am 18, 1 2 3 4 5 6. Nu mai număr. Cât sparg, sper să am destul lemn să pun. Bun, ce dracu are muzica aia, stai să văd. Ia treci la următoarea. Dacă asta nu vrea să spună nimica, să treacă mai departe. Da, nu mi-a ajuns. În fine. Hai că spargem aici, facem pereții. Așa. Asta va fi mult de muncă și nu cred că o să mai fac totul în camera. O să pun eu, nu știu când am eu timp, dar o să încerc să nu vă plictisesc. Dacă nu reușesc, asta e, trebuie să facem un episoade. Căci na. Ok. Și cel mai probabil, asta o să trebuiască să facem tot în episoade. Să zicem că mă mai apuc și de alte chestii, mai vin între timp, mai fac un perete și tot așa. Ok. Bun. Nu mai am niște glowstone la mine. Ba da. Hai să schimb lopata cu asta. Și vreau să fac unul aici. Cât am lăsat, două. Deci aici. Fac, mă. Așa. Bun. Am pus af, mai trebuie și sus. Am pregătit
Am niște survival map-uri care vor fi destul de mișto. Voi face serii cu ele. O să le pregătesc pentru la vară. O să vă aștepte destul de multe serii noi de Minecraft. Chiar vreau să fac. Și ce nu s-a mai făcut până acum în România, dar și ce s-a făcut și cred că o să vă placă. O să vedeți, totul este surpriză, nu vreau să dau detalii prea multe, că na, să rămână totuși o surpriză. Sper să vă placă și cred că o să vă placă. O să încerc să găsesc și o mapă, cum au fost aventurii lumea nu mai văzută, pentru că am văzut că v-a plăcut chiar foarte mult. Adică este printre cele mai vizionate serii de pe canalul meu sau cea mai vizionată serie, chiar nu știu, deci se cam bate cu Tekkit și am văzut că și Spider-Man Web of Shadows a ajuns să fie printre cele mai vizionate serii. Și hardcore, deci de când am început seria am văzut că mulți dintre voi vă uitați la episoadele vechi. Și chiar îmi place lucrul ăsta pentru că puteți vedea și voi cum am început eu canalul, pentru că cu seria de hardcore am început practic și la început i-am adus aici unde am ajuns. Desigur, după aceea am făcut alte serii și nu toată lumea m-a cunoscut făcând seria de hardcore. Cum am spus, am făcut și o pauză atunci și a fost destul de mare, 9 luni parcă, dacă țin o minte bine. Deci 9 luni, nici nu vine să cred, 9 luni, what the fuck, 9 luni n-am făcut seria asta, care cu seria asta s-a ridicat canalul în picioare, zicem. A, bine, am mai avut înainte de hardcore o serie scurtă de vreo 15 episoade, un co-op cu Speedy. La început mi-era rușine să fac videouri singur, nu știam ce să vorbesc, deci practic dacă filmam singur, nu spuneam nimica. Nu spuneam mai nimic tot episodul, așa că am decis, hai, de ce să nu fac cu Speedy acolo niște episoade? A fost în glumă la început, dar după aceea am zis, hai să mă pun pe treabă și să văd ce iasă. Și am început hardcore-ul, am văzut că tot vine lume. Și da, cam asta e povestea canalului și seria aia cu Speedy nu mai există pe canal pentru că atunci eram începător în YouTube și nu știam eu cum stă cu treaba copyright și chestii de astea, nu. Eu știam să pun un video și cam atâta. Și am luat copyright. De fapt nu am luat copyright, decât m-a avertizat că videoclipul ăla s-ar putea să fie blocat, nu știu ce. Și mi-a zis să fac ceva în privință cu asta, așa că am șters seria pentru că aveam multe videouri în care am folosit muzică românească, Guess Who și nu mai știu, Guess Who țin minte și mai erau niște melodii, poate de la Andra, nu cred. Deci erau niște melodii și era câte pe ce să iau copyright pe ele, de aceea le-am șters. Și am șters toată seria, n-am vrut să o las așa incompletă, pentru că mai îmi rămâneau vreo 6-7 episoade și n-am vrut să o las așa. Deci am decis că mai bine o șterg. Dar oricum, după ce am început hardcore-ul, după 2 luni practic am început hardcore-ul, sau o lună și ceva. Ok. Și chiar mă bucur că l-am reînceput. Așa, hai să vedem unde mai am de continuat. Bun. Nu știu ce episod e acum. Cred că l-am împărțit deja de vreo 2-3 ori maxim ce am filmat azi. Mai multe episoade. Am explicat de ce în primul episod din seria asta ce o filmez azi. Da, sună ciudat. Și poate unii nu înțeleg dacă nu s-au uitat la episoadele precedente. Ok. Asta care dintre ele? Am breaking. Ai dă-mi ăla cu viteză mare. Acu se sparge, din păcate. Cred că o să-l reparăm cu un anvil. 11 levele, nu știu dacă e de ajuns, dar încercarea moarte n-are. Bun. Ok.
Oh, nu m-am uitat cât spațiu am pe hard, fuck. Cred că o să pun o pauză sau un KM și să văd. S-ar putea să-mi am spațiu prea mult să mai filmez și nu vreau să se oprească filmarea dintr-o dată și să nu înțelegeți nimica. Bun. Ok. Aici nu mai am chef să fac acum. Zi de afară, mă, știi, 100%. E ceva ciudat. Ia stai. Nu e nimic ciudat, e bine. Bun, da, închem aici. Sper că v-au plăcut astea 1, 2, 3 episoade. Și ne vedem data viitoare, când mai prind iarăși așa timp, să mai filmez mai multe, o să filmez și le voi pune. Da, urați-mi baftă la examene și ne vedem data viitoare. Bye, bye!